Au! Dar uite ce bine s-a vindecat, că nu se mai vede absolut nimic ala. Păi când de nervi să freacă acolo. Asta era, nu mai e. El așa se zăpăcește. La fluierate. Jos, jos, nu-i voie, jos. Mai am și râgâit. De când să chinuie să-l prindă și nu poate să-l prindă. Aha. Și când doarme, ai văzut tot așa, își bagă capul Victor, ai văzut? Bă, da. Bă, dar n-am crezut că poate să se facă atât de mic, mă, ca un gheu. Da, știi cum se strânge cât pernuța aia așa când doarme. Și am zis că e prea mic cotețul. No, nici nu. Bă, nici nu-l vezi în coteț, mă, se bagă în fundul ăla. Și să colegi. Așează-te, ceartă! Așează-te, așa, bravo! Bravo, ceartă! Ceartă, ceartă! Ceartă! Așa, ceartă, ceartă! Bravo, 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 ceartă, bravo! Nu mai prinde el așa, să zic. Bravo, s-a enervat. Așa care în el. Bravo, bravo. Dar ce s-a enervat? Uite așa. Hai că nu mai pot să-l pun jos. Dar poți să pun sus? Aoleo! Halte, bă! E cât motorul tău la mașină? Rocco, haide, uite-te aici ca să închidem. Rocco. Ce facem, bă? Tatoare ce are cu coada. Nu mai trage, mă, de coadă, că de-aia stă și să scapi acolo. Numai cele mai bune fructe erau de aceste bune. Eu mențin și el tradiția.